Mamă, dar niște salam de ăla mai întreg așa n-ai? Tot ca lupul n-am. Da, niște cașcaval, tot așa, întreg. Dar ce trebuie bre întreg, că e la fel și dacă ai tăiat? Păi, îl fac cadou, maică, că astăzi vine să citească indexul la curent. Cine? De la poștă. Și am auzit și eu că dacă te înțelegi cu băiatul ăla, te trece mai puțin acolo, știi? Cum adică, bre, te trece mai puțin? Adică, cât ai consumat, spune numai jumătate. Dar trebuie să-l omenești, să fie și omul mulțumit, știi? Păi cu ce să-l omenești, bre? Cu salam și cașcaval? Care e mai tânără se mai descurcă și altfel. Că am auzit că e foarte înțelegător dacă faci ce zice și e mulțumit. Da, eu îi dau mezeluri că altceva ce să mai vrea de la mine. La tine a fost? Nu, că eu îl citesc singură și îl trimit. Da, că ai bani de aia. Auzi, dar să nu mai spuneți la nimeni ce v-am zis. Că cine mi-a zis, a zis să nu se afle, da? Ca să nu aibă băiatul probleme acolo unde lucrează el. Na. Auzi, dăm o cutie de măsline de astea, că văd că astea e nedesfăcut. Le pun și fundă? Aveți? Hai, mă, nu mai vine odată? Ce s-a mai întâmplat? Domn primar, vreau să te întreb ceva. Dar să spui sincer. Tu ce părere ai despre mine? M-ai luat cam de dimineață. Sincer, domn primar, vreau să știu adevărul. Dar la ce trebuie ție, mă, să știi adevărul, mă? Ce s-a întâmplat? Care-i treaba? Pot să iau și eu, poate? Nu. Domn primar, eu... Știi și tu că nu prea am prieteni. Și de ceva vreme mă împrietenisem cu Nicurață. E, auzi, cu Nicurață? Adică chiar mă împrietenisem. Da, venea pe la mine, bea bere. Bere? Cine a plătit-o? Eu? Dar de ce? Lasă, zi mai departe. Da, nu că și alaltă a fost la mine, și sâmbătă, și vineri. El de 10 zile venea la mine. Stam așa, beam bere, 4-5 bere de căciulă beam, că stam până târziu. După aia treceam pe vin, pe țuică. Ne distram și noi. Corect. Și? Cine a plătit toate astea? Eu, domn primar, dar ce contează? Nu. Adică el e musafir, vine în vizită, eu sunt gazda. Adică ce, n-am dreptate? Băi, cum sunt, da. Cam așa și așa. Bun. Trecem peste. Și azi, mă, care-i treaba cu Nicurață? Nu mai suntem prieteni. De azi. De acum. De adineauri. Dar ce s-a întâmplat, mă, așa de grav? Băi, ce-ai făcut? Ce vorbești? Bă, ce faci, mă? Cu cine te cerți? Ce mă certat cu matematica. Cu ce, mă? Fișele, am avut o relevație. Notează sau ține minte. Toată matematica din lume e la mișto și toți ăștia care o face sunt niște putori ordinare care n-are nicio meserie la bază. Nu ești prost? Băi, ești nebun, bă! Matematica Vorbește-mă este... mai încet, că eu te aud. Matematica este cea mai mare pierdere de timp și cea mai păcărare din lume. Și toți ăștia care zice că îi face socotel și calcule și nu știu ce, zice, aoleu că ce de ocupat sunt și aoleu că ce de treabă am. Nici nu e ocupați, nici măcar n-are treabă. O freacă fericele, o freacă de dimineața până seara. Din cauza la ăștia care face matematică nu merge pe treaba cum trebuie. Cum dracu, mă? Păi, bă, ce înseamnă matematică? Aud? Îți spun eu, matematica înseamnă unii care calculează. Ce calculează ei? Numere, Ca să... socoteli, numere, face calcule așa. Bă, dar vin eu acum și zic, eu lasă dracu numerele necalculate, mă. Lasă-le necalculate, să vedem ce se întâmplă. Că m-am prins că aici e șmecheria lor. Tu și de ce faci calcule în continuu? Că să află răspunsul, mă. Da? Că ce răspuns? 5 plus 5 egal 10? Bă, pe cuvântul tău,
Păi dacă vreau să aflu, nu făceam, bă, și eu calculul ăsta, bă. Bă, nu mai veni tu, bă, că de-asta ca să calculez când pot și eu, sigur. E ca și cum zici, am făcut la clătite, dar nu mi le mănâncă nimeni. Păi dacă nu ne e foame, păi dacă vreau și eu clătite, nu făceam eu singur. Hai, bă, lasă-mă în pace. Bă, dacă tot faci ceva, fă, bă, ceva care e nevoie. Nu ceva care nu e nevoie, Firicel. Bă, nu înțeleg nimic. Tu proști ești. Tu proști ești, gata, da, nu înțelegi. Ți-am zis că mi-am dat seama de șmecherie. Și ce-au făcut ăștia? Toți ăștia din lume, care nu se pricepe la nimic, la un moment dat a zis, bă, trebuie să facem și noi ceva. Și a venit unul dintre ei mai răsărit și a zis, știu, facem calcule. Băi, bro, băi, nebun, da, facem calcule de dimineața până seara. Du-te, bă, dracu, cu calculele tale. Lasă-mă, mă, băi, că dacă vreau să fac calcule, nu mi le fac, mă, și eu singur. Ia spune tu mie, când ți-e foame, tu ce vrei? Rezultatul sau să mănânci ceva? Mănânc, mă, că... Bravo! Păi dacă eu mă duc la lucrare, Firicele, și mă înțeleg cu unul, zice Celentarul, face toată treaba, să dau 1000 de euro. Zice, și îți dau jumate acum, și jumate la sfârșit. Păi trebuie să vină ăla să-mi explice mie cât am eu de luat avansul și cât lichidarea. Păi eu nu știu, bă, să-mi calculez singur. Mai lasă-mă, mă, nu mai calcula, bă, tu atâta, bă, că calculez degeaba, bă. Și hai să zicem, mă, dacă nu am eu lucrare, da? Și... Și ei ce faci? Tot calculează în continuare. De ce? Ca să ține numerele calde. Băi, iar o vrăjeală, Viricele. Și dacă calculează pentru altul, ce mă interesează pe mine, bă, cât ia altul pe lucrare? Nu mai calcula, bă, pentru el, bă. Că știu și eu să calculez pentru el și gata, nu mai. Deci, nu știu, ăștia cu matematica, o freacă rău de tot. Băi, eu mai rău nu înțeleg nimic, acum mai rău ca înainte. Matematica nu e salam, Firicele, să-l mănânci. Și nici cu rezultatul ăla. Nu poți să te duci la magazin să zici, bună ziua, 7 cu 5 egal 12. Ăsta e rezultatul, dați-mi și mie 2 pâini. Îți dă cineva ceva. Nu dă absolut nimeni nimic. Așa că să mai mă lase, bă, cu calcule și cu rezultatele care le faci acolo, că nu trebuie la nimeni. Firicele, toți ăștia care face matematică, o freacă, bă, băiatule, bă. Apucați-vă, mă! Apucați-vă, vă dă o meserie ca lumea, bă, că asta trebuie. Nu mai faceți voi socotele acolo, înțelegi că zăpada cu 5 se dă la o parte. Cu 5 euro 40, exclus. Zăpada se dă la o parte cu lopata. Lasă matematica. Pune, bă, mâna pe lopată dacă vrei să faci ceva, matematicianule. Mă, dar ce-i, mă, tu cu ei, mă? Am văzut la televizor, la știri. Bă, sărăcia de la București, le merge rău, fiice. Și are gropi în șosele, să înghesuie la metrou, le-a tăiat gazul, le-a închis căldura, le ce vai de capul lor. Zic, bă, de ce merge așa de rău acolo? Ia să văd eu cine e primar. M-am uitat. Păi nici nu mă mir. Nici nu mă mir, mă, că sărăcia se chinuie așa. Păi asta e cu... Asta e cu matematica, bă, face numai calcule toată ziua. Du, dacă ai o lucrare, cine vrei să vină ca să te ajute? Unul care face socotele, adunări și scăderi toată ziua sau unul care chiar are o meserie de bază? Cine? Mă, unul cu meserie, mă. Păi și exact cum vorbim aici. Așa că să mă las... Ia vină, mă, coace, nu stai aici. Ia vină, mă. Nu mă poate. Da, mă. Păi, adineauri era și el la pateuri cu mine și trece pe stradă o mașină mișto și zice, uite, bă, Robi, uite, de asta vreau să-mi iau și eu. Bă, da, exact așa. El mi-a mai zis că vrea să-și ia o mașină bengoasă care îi se potrivește, să iasă așa în față. Pe ce, mă, stare bani de mașină bengoasă, prostul ăsta? Păi aia e, că n-are domn primar, dar vrea să fac un credit. Aia e mașină frumoasă, domn primar, adică... Dar nu e de nicurat, adică se vede din avion, e și mică și joasă, cu 2 uși, el nici nu încape în ea, e și scumpă. Și mi-a zis să-i zic ce părere am eu despre mașina asta, că vrea să-și o ia, că vrea să vândă casa, să facă un credit și să-și o cumpere, adică și dacă nici... Așa nu-i ajunge, să-l împrumut și eu cu niște bani, adică să fac și eu un credit, să-i dau că suntem prieteni. Dar zice la început să-i zic, da, pe bune, ce părere am eu despre mașina aia. Și eu am zis, ce? Zic, bănicule,
tu ești sănătos la cap? Cum să vinzi casa ca să iei o mașină și nici măcar nu ți se potrivește? Și el zice, cum adică nu mi se potrivește, bă? Ia zi mai bine că nu vrei să faci credit pentru mine ca să mă împrumuți cu bani. Zic, bă, Nicule, ai o mașină de șmecher, mă. Și el zice, și ce, mă? Eu nu sunt șmecher? Zic, bă, da, mă, Nicule, ești și tu șmecher, dar nu ești așa de șmecher ca mașina asta. Și el zice, bă, Robi, tu vorbești serios? Și eu zic, da, mă, Nicule. Și zice, cum adică, bă, nu sunt atât de șmecher? Adică, cum vine asta? Nu sunt atât de șmecher pentru mașina asta? Și zic, Nicule, bă, nu ești, mă. Și el zice, bă, cum adică, mă? Bă, tu ce părere ai despre mine, mă? Ha? Ia zi acum, ce părere ai despre mine, mă? Zi, ce părere? Și uite așa făcea la mine, domn primar. Uite așa făcea. Se umflase ochii, se roșise capul. Lasă-mă că știu și eu ce cap are Nicurață. Tu ce ai zis? Și a zis, bă, Nicule, oi fi tu și tu șmecher așa, dar nu ești chiar așa de șmecher ca mașina asta. Și el zice, cum adică, bă, adică sunt un șmecher fraier, sau cum, bă, tu mă faci fraier pe mine? Zic, Nicule, nu ești, bă, fraier, dar nici șmecher nu ești, știi? Și el zice, odată zice, bă, ia gata, mă! Și se bagă în față, domn primar, la coadă, că el era de fapt în spate. Și eu îi zic, bă, Nicule, dar ce te-ai supărat așa? Și el zice, ia gata, bă, panaramă de om ce ești, bă! Zic, bă, Nicule, stai-mă puțin, bă, Robi, vrei să te bat, mă, zi, vrei să te bat, bă? Domn primar, Nicu, serios, adică prietenul meu de 10 zile să-mi zică asta și m-a și împins. Păi sunt eu panoramă de om. Auzi, mă, Robi, dar iaurt de cine l-a luat? Bă, eu luasem iaurt, domn primar, dar eram cu el în mână când ajunsesem la coadă și m-a împins și l-am vărsat. Zic, domn primar, sunt eu panoramă de om. Păi tu te mânt pe ce spune prostul ăla, mă? Păi nu, că și alții au zis că sunt panoramă, doar că eu am zis adevărul, domn primar. Cu ce am greșit? Băi, hai, mă, la o plimbare, mă, că mai cam tare cu poveștile astea, mă, că, uite, am mâncat și repede și mult și trebuie să trag un pârț ca să mă balnez. Auzi, mă, tu știi că pârțurile astea neeliminate la timp, există riscul, mă, să te îmbolnăvești la stomac de la ele? Păi tu crezi, mă, că nemții ăștia se pârție de proști? Hai! Hai, la o plimbare. Bună ziua! Care ești acasă? Să rămână! Bună! Ce e, mă? Ce vreți? L-am văzut partidez, că a ieșit de aici. Așa, și? Păi cu ce treaba vine? Adică ce vrea? Păi și ce te interesează pe tine? Chiar și așa. Păi, vedeți, mă, de drum, de ce tu nu ai treabă, nu aveți treabă? Hai, lasă că aflu eu. Ia, hai, mă. Păi, dar care-i treaba cu ardile? Păi nu știu, mă, că asta vreau să aflu și eu, că tot săptămâna umblă cu sacoșa aia pe umăr. Baie plină, baie goală, intră la unii, iese de la ce stă câte 10-15 minute și pleacă. Bă, ăsta umblă la gagici? Bă, să știi că nu tot timpul că m-am întrebat, că a intrat și la Palamarina, a intrat și la Popădie, a intrat și la Țiglă și ăștia nu e însurați. Bă, nu mai pot de dragi, vreau să văd ce învârte ăsta, mă, de-aia mă ții după el. Intră peste drum acolo. Bun, bravo, tati, bravo. Dai-ți tu țigare. Ia, ce-ți mă, care bate? Mai întreb. Bubițe? Adă și mie o bere. Ți-ai luat Adidas noi? Păi, deci ăștia e cei mai adevărați Adidas, Bubițe, că e albi și merge perfect la costum. Bravo. Deci cei mai tare scule, mă. Dar de unde îi luam? De la Slobozia, mă, m-am dus special pentru ei. Păi și cu ăștia vechi ce faci, mă? Troașe, măi, mai pot până în curte. Păi nu mi dai mie? Păi ce să faci, mă, cu ei, că e cam rupți? Da, am eu o combinație, mă, că îi duc la... Deci băieții are nevoie de Adidas și din ăștia mai vechi. Înțelegi că face... Știi ce zic? Bam, bam. Bine, mă. Ia-i, dai, dracu, știi ce? Ia și cutia. Hai de cap.
Ma. Dar o țigară n-ai? Ia, mă. Bă, știi ce? Bă, eu mă duc să văd cum stă cu costumul, mă. Hai, noroc! Hai, noroc! Ba! Fai de capul meu, știi cum sunt ăștia? Fai de capul, bă, băiatule! Ce, e fix ce trebuie, bă, ești nebun la cap, știi cum vine? Vine puțin mai mare așa, dar merge, știi ce zic? Fai de capul meu, pe... Mamă! Și care până de aerul? Ai tu un foc? Ești un... Tu ai văzut cum l-am făcut pe fraierul? Imediat l-am împachetat, nici nu și-a dat seama că-l fac, bă, băiatule. Deci l-am făcut puternic rău de tot. Ai văzut? Cu ce l-ai făcut? Cum mă, cu ce l-am făcut, mă, cu Adidas și n-ai văzut, n-ai fost atent? Ba da, mă, am fost foarte atent. Păi și n-ai văzut, mă, cum l-am combinat cu Adidas și ești nebună, imediat l-am împachetat, imediat ești nebună că... Cu ce l-ai combinat tu, mă, pe Pandel? Cum adică cu ce l-am combinat cu Adidas și nebunul, le-ai văzut în două vorbe, mi-a dat omul Adidas și sunt bine rău de tot, mă. Păi ți-a dat că ai zis că nu-i mai trebuie cum ar veni, l-ai scăpat de gunoi, fraiere care ești. Ia, ce vorbești, mă, l-am combinat, l-am făcut. Bă, Băi. ți-a dat pomană, mă, ți-a dat de milă că te-a văzut că cerșeai. Și cu șlapii aia, ce dracu e, umbli în șlapă timpurile astea, mă. Haideți, mă! Obițot. Hai, noroc. Gianni, ce faci, mă? Bine, mă, de ce? Hai să mă ajut să aduc ocenii de pe câmp. Hai, mă, că am nevoie de oameni. Te plătesc. Stai, ia uite, mă. Nu e că n-am treabă, mă. Trebuia să fiu în altă parte acum, mă, că nu e. Auzi, mă, la el, mă. Hai, di cocos, hai. E bun rău de tot, mă. Tu știi cum se simte? Zici că e noi. Ia-ți, mă, și șlapii de acolo. Ia uite, mă. Ha? Ia uite, cum vine? Ia uite. Hai. Și cu istoria și cu geografia la fel. La fel că... Băi, ce mai doare pe mine, mă, că a bătut dacii pe romani. Păi ce să spun? Să le fie țărâna ușoară la toți. Că dacii pe romani, că romanii pe daci. Mare șmecherie. La iarnă tot o să fie zăpadă și mie tot o să-mi înghețe picioarele. Ce băi, geografia nu-ți mai zic. Că zic că vezi, Doamne, că pe aici și pe la noi a fost odată mare. Băi, și dădea la pește și era rechin și că munții era foarte înalți, dar s-a tocit și că era dinozauri care păștea și care mânca și... Băi, mă zăpăcit de cap. Ce mă interesează, mă, pe mine să știu de dinozauri? Ia zi, când ai văzut tu ultima dată pe aici, pe la noi, pe stradă, dinozauri? Când? Bă, dar lasă-mă, mă, în pace cu dinozaurii. Păi asta ne mai trebuie nouă. Nu destul ne atacă pe noi urci la munte. Ne mai luptam și cu dinozaurii acum. Lasă-mă în pace. Starea vremii. Atenție, mare atenție! Vântul bate de la vest. Așa și? Atenție că s-a schimbat. Nu mai bate de la vest, bate de la sud-vest. Așa și ce dracu, bă? Fără să-mi spui tu de unde bate vântul, eu nu știu. Păi dacă ies în curte, nu-mi dau seama. Chiar și așa. Sau atenție că plouă. Ne-a nenorocit, plouă, dar ce mare lucru se întâmplă? Adică eu nu văd că plouă și fără să-mi spui tu. Plouă, stau în casă, nu plouă, ies afară. Este o grămadă de oameni care face tot felul de lucruri de care nu avem nevoie. Bă, o freacă și a salariu. Mă, nu se poate, bă. Și totuși, de când încep, dă școală. Pentru că școala fericită se pusă greșit când ești copil. Nu. Școala trebuie să faci acum, când ești mare, 45-50 de ani, când într-adevăr cu capul tău ți-ai dat seama că dacă n-ai școală, e nenorocit pe viață. Nu trebuie. Că școala, dacă o faci de mic, capezi o felul de obiceiuri proaste de-astea, cum ar veni că stăi bani pentru lucruri de care nu e nevoie. Bă, eu înțeleg. Toți muncim, dar puțin facem ce trebuie. Adică tu vrei să spui că școala nu e bună așa cum e acum? Bă, tu ai dat bani, mă, să mergi la școală? Ce facem, mă? Ai dat bani să mergi la școală? Nu. Bun. Ochii la mine. Lasă cai. Ce ai învățat tu, mă, școală? Răspunde, ce ai învățat în școală? Să citesc,
să socotesc. Bravo! Bravo! Când ai citit ultima dată o carte? Când ai socotit ultima dată niște fracții? Chiar și așa. Vă vezi? Ficel, tu ești o investiție extraordinar de proastă. Cu tine școala a pierdut bani degeaba. La câți bani a băgat în curul tău, mai bine ai luat și băgat la păcănele. Adică era mai mari șansele de câștig. Ție din prima trebuia să-ți dea ciocanul în mână, ce du-te, bă, băiatule, și bate cu el, lasă-te pace. Că tu la asta, când era chimia, fizică, istorie, geografie, tu erai în curtea școlii, băteai mingea, fotbal, este? Dar tu știi ce bun eram? Portar? Păi asta zic, bă, la școală ar trebui pus unul care are nas, care are ochi, să pricepe la copii. Cum a intrat ăștia în curtea școlii să zic, bac, m-a scanat. Bravo, mă, ție, ești foarte bun. Du-te înăuntru, fă carte, pac, s-a uitat la tine. Cu tine zica morzul pe gâște. Du-te și fă mușchi și bate cu ei. Adică tu ești la deștept și eu sunt la prostul cum ar veni, nu? Aici mai încă pe discuție? Bă, lasă-mă de cum pace, bă, taci din gura aia și nu te mai uita la televizor la atâta că te zăpăcește de cap, mai prostii spui. Ia mai lasă-mă, ia. Bă, ce-o face ăsta, ciocăran, geanta aia, că nu mai pot de ciudă. Hai cu mine. Zi, domn primar, sunt eu o panoramă de om că i-am zis adevărul? Ce ai, mă, că ai zis adevărul? Am fost sincer. Și ce e sincer, mă? Adică cum? Ia, stai așa. Bă, Robi, dacă vrei să ai prieteni, nu le spui, mă, ce crezi despre ei. Tu n-ai învățat asta până acum, mă? Că ești de ceva vreme pe lumea asta. Păi și atunci ce să zic? Ce vrei să creadă, mă? Ce le convine, ce le place. Păi eu de unde să știu ce le place să le zic? Înseamnă că nu sunt prieteni tăi, mă, dacă nu știi. Bă, pupe-mă în cur pe tot și o să ai o grămadă de prieteni, ascultă la mine. Adică să nu le zic adevărul? Ce e adevărul, mă? Ce e adevărul? Pentru ce, mă? Cui folosește? Pe ce fără adevăr nu mai poate omul să mănânce, mă? Să bea o bere? Să se culce seara, să se scoale dimineața? Îți spun eu, doarme chiar mai bine, bă, băiatule. Adevărul face numai rău. Sigur, în filme, da, se spune adevărul, dar de ce? Se spune adevărul? Ca să aibă, mă, și actoria despre ce să vorbească. În viață, Robi, adevărul se ascunde, mă. Ești sincer cu cineva, te ars. Învață asta de la mine, mă, și o să-ți meargă bine. Băi, învață să minți, mă. Niciodată să nu spui la nimeni ce crezi despre el. Bă, dar niciodată. Minciuna, Robi, te ajută în viață, mă. Cea mai bună prietenă. Și unica. Vrei să spun ceva? Adevărul te cam ține pe loc. Te mai și încurcă câteodată. Ia, stai așa. Domn primar, eu țin cu adevărul. Băi, nu ce-ți gura de pomână aici, mă? Trezește-te, bă, odată dacă vrei să faci ceva în viața asta. Dacă nu, rămâi cu adevărul, Robi. Știi cum o să fii, mă? Ca un erou necunoscut. Bă, a făcut fapte bune, dar nu știm unde și cu cine s-a bătut. Ia, stai așa. Alarmă falsă. Zi, domn primar, sunt eu o panoramă de om? Băi, Robi, tu ești un băiat mișto, mă. Domn primar, tu ce crezi despre mine? E așa cum zice ăla, dar fii sincer, că nu mă supăr. Mă, tu ești sigur? Da. Ia. Bine. Ia vină, vrei puțin. Ce? Vină încoace că am o vorbă. Ce e, mă? Ce e, mă, băieți? Ia zi. Ia zi ce a vrut Ardiles. Cine? Ardiles aici mai devreme de aici. Cum? N-a fost el, a fost poștașul. N-a fost bre poștașul, Ardiles a fost. Nici nu mi-am dat seama. A citit indexul la contoar. Ce? Păi, ci că trebuia citit. Dar lasă că e băiat bun, m-am înțeles cu el, să-i dea Dumnezeu sănătate. Cum te înțelegi, bre, cu el? Nu e treaba voastră. Ia-te. Fijele, eu cred că nu trebuie să umbli după Ardiles. Cred că mai repede trebuie să te duci undeva să-l aștepți că vine singur. Unde, mă? Mai aproape de strada ta. Ce face băieții? Aspirino, A? mă, zi, mă, și mie ce învârte Ardiles, mă. Da, de unde vrei să știu eu ce învârte el? Mă, plimb o geantă de dimineața până seara prin tot statul ăsta. Pe la tine n-a fost? Nu.
Dar ce are în geanta aia? Păi nu știu, că asta vreau și eu să aflu. Dimineața e cu ea goală, seara cu ea e plină. Uite, mai devreme am fost la baba asta și nu vrea să spună ce a vrut. Dar de ce vrei tu să știi, mă? Uite, când am altă treabă și una la mână, sigur face el ceva ce nu e voie și doi îl bat. Că eu la bătaie niciodată nu refuz. Chiar și așa, dar să știi, fericele, că eu cred că dacă mai stăm mult pe aici, dar după tine. Cine, mă? Stai, mă, că vă rezolve acum. Tati, ce faci? A fost ăla cu lumina azi? Adineauri. Oh, ce bine, da, și ai rezolvat, ai descurcat? Da, i-am dat măslinele alea și mai aveam eu niște dulceață de vișine. El bani ar fi vrut și încă mulți. Oh, va. Da, de unde? Da. M-am scăpat așa luna asta. Da, bravo. Sănătate! Sănătate! A rezolvat-o! Hai de cap, nu, e bine rău de tot. Ia zi. Bine, era bine și în șlap, dar ia uite-mă cum vine. Ia zi. Țărea cu umbli în șlamă, nebunule. Ia, dar ce are, mă, n-am voie sau care treabă? Păi, dar pe cine ai mai văzut tu că mai poartă șlapă vremea asta? Treaba lor mă face fiecare ce vrea, mă, mie așa îmi place, nu e... Păi da, mă, da, lumea a trecut la căciulă, vine frigul, nu mai poartă nimeni șlapi. Mie mi-era cald în ei. Ți-era cald, Mi-era cald. Și ieri tot la fel, ți-era cald. Te duceai la plajă, tu nebunule, șlapi, este să te duci cu lopățelele, în nisip acolo. Nu prea avem noi nisip aici, dar știi de ce n-avem nisip? Că nu prea avem plaje. Combinatorule, care ești tu combinator? Că eram aici de față. Ce dracule ai combinat, bă, pandele? Ți-ai la de milă. Vezi cu țigara aia că te frige la degete, mai tragi mult din ea. Olo, de ce ai văzut, mă, că n-ai văzut nimic? Tu mă sună mă pe ăla, dă-i un telefon și întreabă dacă nu mă crezi. Mă vezi tu pe mine să fac combinații, bă. Dracu de geacă de baba, acum am văzut-o. Cine ți-a dat, omul? Ți-a dat, știi? De ce nu ți-a dat, mă, și o cătrăniță de-aia împletită, mă, ca să ai de toamnă-iarnă, mă? Ce vorbești, mă, ești nebun la gâtul și cum e geaca asta, e cu puf din ăla de rață, nebunul, e fiță, și plus că e și nouă. Dracu, E e nouă, nouă, nu vezi că e de damă, mă? Cine a zis că e de damă, mă? Bă, panaratul, vezi că e cu două numere mai mici, bă, dar tu arată să asorteze cu șlapii, cum ar veni. Bă, te-ai pus pe mine cu știi ce te oftiști tu, bă? Na. Că vezi că sunt mai șmecher ca tine, de-aia te oftiști, nebunule. Nu te-ai simțit? Ești mai șmecher decât mine, ești mai prost, mă, aia e șmechere care ești tu și în care n-ai în ce să te îmbraci. Ia auzi, n-am în ce să mă... Băi, ești nebun, că mă faci să râd, bă. N-am în ce să mă îmbrac. Și care-i treaba ta, mă? Ce te interesează pe tine ce mă îmbrac eu și ce fac eu, mă? Păi mă interesează, fraiere, că te-am rugat acum câteva zile să vii să mai să strâng strugurii aia de la vița de acolo și mi-ai zis că ai treabă, că nu știu ce. A rămas o grămadă de struguri nestrânși și acolo, panaramă care ești. Păi de ce să sculeg eu ție via, mă, că nu înțeleg? Îți dai 50 de lei pe zi să te umpli tu de vin? Și ce, bă, n-am voie, e via mea? Păi și eu ce să fac cu ea 50 de lei, mă, că nici măcar nu poți să intru la casino, nebunule? Iată, nu intri la casino, îți dădeam și o masă caldă, un pachet de țigări, îți dădeam și 2 beri la final de zi. Și ia gândește așa, 50 de lei astăzi, 50 de lei mâine. Făceai și tu 5 milioane ai tăi în 10 zile, da? Nu te mai rugai de unul și de altul să-ți dea geacă de femeie sau niște troace de alea din picioare. Îți dai tu frumos hainele tale. De capul tău ai treabă, ești sărac, bă, aia și ești leneș. Nu te uiți tu în jurul tău. Oamenii ăștia prin sat așa, de ce crezi, bă, că alergă ei de dimineață până seara cu noaptea în cap, pleacă la muncă, sunt tot la muncă? Alergă, bă, că le e foame și trebuie să facă rost de bani, că vine iarna mâine, poi mâine și n-ai ce băga în gură, săracule, care e jos, să-ți degere picioarele țulare pe aici ca la șobolani. Ești mecher tu. Zi, domn primar, ce părere ai de... despre mine? Bă, Robi, tu ești un prost. Un mare prost. Ești și mai mare prost care îl cunosc eu. Păi de ce sunt prost, domn primar? Păi uite, mă, îți dau mai ultimul exemplu. Păi tu te-ai prins, mă, când cu rața vine la tine, mă, să-și ceară bani împrumut. Da, vine la tine să bea, mă. Și v-ați îmbătat și nu mai dăm banii tăi. Deci ești prostul proștilor. Nu e adevărat, domn primar, venea că eram prieteni. Deci am avut dreptate. Îți mai zic, mă, sau nu? Vrei? Da, dar tot așa, părerea sinceră, toată părerea. Bine. Deci, Robi, tu ești ca o ciungă mestecată într-o pungă de fasole. Seamănă, dar nu răsare. Nici călare, nici pe jos, nici frumos, dar nici urât, dar mai repede urât, nici bogat, dar nici sărac, dar mai repede sărac. Nu, Robi, tu ești un prăpădit, mă, care trece din salariu și mai pare și bine. De ce? Că el crede că se descurcă, mă. Bă, Robi, nu te descurci de robă, treci de pe o zi pe alta, mă, vai de steaua ta. Și nici de treabă nu ești, mă. Adică să zici, bă, uite, sărac, dar cinstit. Dar nici nicotie până la capăt nu ești, ca să te descurci și tu mai bine.
Ia zi, mă, mai zic. Mai zi. Ești cel mai bun de luat în cur când ăla care vrea să-l dea n-are nici cui și nici de ce. Bă, de ani de zile te urmăresc, mă. O cam frici pe aici, Robi. Și tot ce faci nu-i interesează pe nimeni, mă. Tu asta că mori acum, până mâine, te uită toată lumea. Ia zi, mă, ești mulțumit? Ce, ai rămas fără aer? Zi, Robi. Na, mă, na. Uite adevărul și părerea mea sinceră despre tine și spală-te cu ele pe cap. Este că ți-am tras un glonț în inimă? Păi, bă, băiatule, nu mai bine spun despre tine, mă, că ești mișto și că lumea te place, te admiră? Păi te mai duci, mă, să-mi cumperi fursecuri dacă spun că ești dobitor? Nu? Dar dacă spun că ești mișto, te și bucur că te trimit după fursecuri. Sau pateuri, a? Da, asta e părerea ta sinceră sau a altora? A mea, Robi. Că ce spun ceilalți e de 10 ori mai rău. Stai. E de la iaurt, era cam rece. Dar face bine tratamentul ăsta. Dar poți să și râghi, mă, care are același efect. Bă, vine cu lumina! M-am întâlnit cu tantea din aur la aluaie, cumpăram zile să-i dea lui ăsta șpagă ca să treacă mai puțin de pe contoar. Ce trebare, bă, Ardiles cu contorul, mă? Păi el n-are nicio treabă, dar lumea așa îl crede. E panoramă, dă-l dracu de aici. Deci, să duce pe la oameni, zice că am venit ca să citim indexul și scrie pe o foaie ceva care e Sanchi, care nu e, care e las. Ce, mă, ce scrie, mă, ce foaie, mă, cine-l crede pe el, mă? Păi, bă, dar care japcă de poștaș, e poștaș cu cașcheta. Bă, dă-mă, dracu, cât de prost să fii, mă, să crezi că Ardiles lucrează la poștă, mă. Bă, nu și cât de lume multă prostă. Uite, eu pot să-ți dau exemplu de o doamnă care chiar s-a prins că el nu e de la poștă, dar o să se bucure că îi dă indexul peste cap și care nici... Nu vrei să știi cine este, dar este, uite, așa sunt, bă, persoană apropiată. Cine, mă? Nevastă ta, mă! Domn poștaș? Aspirino? Mă cinstești? Hai la mulți ani! Dar nu e ziua mea! Păi de ce să nu o facem? Că mă gândeam eu, de ce să nu mă duc astăzi la serviciu? Și mi-am amintit că este ziua ta și ți-am adus și un cadou. Chiar două. Băi, și câtă treabă aveam azi! Hai! Da, acum vrei să zic eu părerea mea despre tine? Nu, mersi. Păi de ce? Că așa e corect. Ba, nu-i corect, te rog, mă? Păi, dar ce, te-am rugat eu să-mi spui părerea ta despre mine? Tu ai vrut, mă, să știi părerea mea despre tine. Corect? Ce vrei să spun ceva, Robi? Nu mă interesează, mă, ce crezi tu. Că nu folosește la nimic. Dacă zici de bine, nu te cred. Și sigur ai un interes. Iar dacă zici de rău, băi, du-te dracu cu părerea ta. Și ce e aia corect, mă? A? Ce e aia corect? E corect, mă, că eu n-am nevastă? Și Piqué a lăsat-o pe Shakira cu ochii în soare, pe frumușața aia de fată. Cum să faci, bă, așa ceva, mă? Ce-a fost, mă, în capul ăsta? Păi, bă, atunci să mi-o dea mie, mă, dacă lui nu mai trebuie. Așa ar fi corect, este? Sau ție, Robi? Ia zi, mă, e corect că fisul lui Țiriac s-a născut fisul lui Țiriac și eu sunt băiatul lui tata? Ia să mă pună pe mine acum regina Angliei, mă, că uite, s-a eliberat locul. Așa ar fi corect, mă. Să fiu primar în fierbinți pe viață. Te simți mai bine, este? Da. Deci, Robi, cascheta de pe ochi și hai să te învăț, bă, băiatule, cum se trăiește viața. Azi vei învăța cea mai importantă lecție din viața ta. Fii atent aici. Minciuna. Și anume, ce este minciuna și cum se folosește ea. Și de ce minciuna, Robi, este oară mai puternică și mai utilă decât adevărul. Fii atent că te altfel. Mă, tu mai știi bătăriile? Tu ai învățat, mă, despre bătăriile astea dintre Ștefan cel Mare și turci? Când era Niciopol? Nu? Fii atent că spun. Deci, Robi, Ștefan cel Mare e adevărul și turcii e minciuna, mă. Că vor să ia ce nu e a lor. Ca Putin cu Zelenski. Bine, Ștefan cel Mare nu e așa bun actor. E adevărat și Ștefan cel Mare a mai bătut, da. Până la urmă, cine a câștigat, mă? Minciuna, Robi. De ce? Că turcii era mulți, câtă frunză și iarbă. Asta, ultima parte, n-am înțeles nimic. Păi tu crezi, mă, că Octavian Popescu înțelegea, mă, ce cere, adică? Nu, mă, dar tot îl băga în echipă, mă. De ce? Ca să fie bine, să nu fie rău. Băi, Robi, noi trebuie să ne dorim victoria mai mult ca ei, mă. Ai înțeles? Care-i, domn primar? Care, bă, băiatule, lasă-o baltă, hai că te-o altă. Fii atent aici. Deci, Robi, tu dacă primești mingea, dă pasă, tată.
Nu face fente. Lasă braziliana pentru alții. De ce oftezi, mă? Care-i treaba? E groasă, bobiță. A. E groasă, bă, băiatule. Deci am zis și eu că o scot și anul ăsta la liman. Înțelegi? Că o fufârlesc eu cumva, că ies eu cumva la capăt. Da, a venit vara, după aia a venit toamna, după aia a scumpit ăștia prețurile. Deci mi-e frică să mor eu dacă te mint. Deci mi-e frică, bă. De ce ți-e frică, mă? De sărăcie, bobiță. Deci recunosc, da, mi-e frică de sărăcie, bă. Și știi ce e și mai nasol? Eu aveam acolo 100 de euro puși deoparte, mâncați de belele ceva, intram în ei, înțelegi? Eu stăteam liniștit, bă. Eu stăteam liniștit că aveam 100 de euro, dacă era ceva, hop, intram în ea, înțelegi? Te-am dat pe toți pe mâncare, bobiți. Pe toți, că nici euro ăsta nu mai ce a fost, mă, că dolarul e mai puternic. Păi dacă știam eu, nu-i țineam în dolari. Te-am dat pe toți pe mâncare și belelele a rămas la fel. Bă, ție nu de asta ți-e frică, bă, nu de sărăcie, mă. Ție-ți-e frică de muncă, Gianni. Păi noi am două mână în mână, mă. Du-te, mă, la slobozia, mă. Că a venit oamenii ăștia, ai că angajează pe șantier, are nevoie de oameni. Hai că vine frumos. Bă, vă luăm cu microbuzul la 6 dimineața, vă ducem la 6 seara înapoi. Ai o masă caldă pe zi, ai o muncă acolo că muncești, îți dă și bani, 4.000 de lei pe lună. Gianni, ia gândește, 40 de milioane. Banii tăi, bă, în fiecare lună. Aoleu, bobiță, să mă scol eu la 6, mă? Păi dacă eu mă scol la 6, eu mor, bă! Păi mor oricum, bă, mor... Oricum și că, da, că te duci, că nu te duci, că nu ai ce să mănânci, mai ai ce să bagi în gură, tu mă înțelegi? Măcar așa încerci. Sau celălalt, du-te la chinești aici. Du-te la chinești la fermă, că deschizi ăștia fermă aici. Are animale, oi, capre, vaci, boi, ce are acolo. Stai cu animalele gri și îți dă bani. Bine, nu-ți dă cât de ăștia pe șantier 4.000, am înțeles că dă 3.000 de lei pe lună, cum ar veni, dar îți dă restul de produse, adică ouă, carne, făină, ceva să bagi în amazan acolo, mai înțeles? Stai, mă, adică să muncesc o zi întreagă ca numai așa ca să am ce să mănânc, mă. Păi și restul lumii cum face, mă? Nu face la fel, îți mai rămâne să-ți iei țigări să fumezi, mă, panaramă. Du-te, mă, și muncește, mă, du-te, mă, la chinezi. Nu, mă, eu știu, mă, dar e... Bă, nu știu limba, mă. Ce nu știu limba, nu știu cum... Chineza aia nu știu, mă, că n-am... Știi, ce să... Că nu știu cum să... Paraipan știe, mă, chineză. L-ai auzit tu pe Paraipan vorbind în chineză și de un an de zile îi merge foarte bine, mă, acolo. E, dracu, străie chineză, și ai grijă de animalele la aia. Are acolo boi, vaci, bibilici, ce are. Îți dă cal. Mamă, ce cai frumos. Are niște roibi de ea. Tu închipuiți așa, tu pe cal, îți dau o pălărie de asta mai îndrept zborurile așa, voi țigări de alea groasă cu oile pe câmp, care vreo 200 trebuie să de oi. Ia gândește așa, ce dracu trebuie să vorbești cu oile alea? Le zici tu, hăi, ce? Da. Behăile alea, becă de behăit, vorba aia, nu te întrece nici dreacă, behăi în fiecare zi pe aici, pe la cârciumă. Eu știu, mă, nu știu, mă, ce eu să știu. fac, dar... Bă, ceva... Trebuie să faci, mă. Gianni, aceea erai, mă? Hai de capul meu, fii atent! Am o combinație care, dacă facem amândoi, ne umplem de bani. A? Ce combinație? Fii atent, vin din loz în plicuri bulgărești. A? Te bagi, mă, fii atent, că e sigură combinația, că-i băgat și pe o pleacă. De la el vine marfa. Ia zi, mă! A? Gata, mă bag. Și cum faci? Ce faci? Așa. Uite-le ea! A? Uite-le! Ce faci eu, doamnă? Face cafea. O cafea? Acum nici cafea n-are voie să fac? Ba da, că o să nu are voie, dar să vedem și cu cine o bea. Eu zic că am și aflat cu cine. Stai pe loc, stai, mă, așa unde te duci? Că am greșit, nu trebuia să intru aici, trebuia să merg în curtea cealaltă. Uite ce acolo și nu aici, mă. Că aici am mai fost. Pam, pam. Când ai mai fost, mă, toți? Zilele astea, ieri. Da? Vino, mă, mai aproape, că țip și mă doare gâtul. Vino mai aproape, vino încoace. Eu am niște treabă. Vino, mă, încoace, mă. Ce-ai făcut tu aici ieri când am fost tu? Am venit cu treabă. Ce trebuie?
Am citit indexul. Da? Da. Și? L-ai citit? Da. Ia uite ce frumos cine ne-a ieșit nouă cu plin în cale, să vezi ce bine o să ne meargă. Ce faci, mă, firicele, mă? Păi nu zice că ești la muncă azi? Uite că am venit și eu la o cafea, ce să fac? Trecu să fii, tu te miri că mă vezi pe mine la mine acasă, dar nu te miri că-l vezi pe ăsta la noi în curte? Păi stai, mă! Stai, că ăsta a venit cu treabă, mă! Ia, auzi, cu ce treabă a venit? Aoleu, păi numai la prostiție gândul, mă! Păi el a venit să citească indexul. O, da? Da. Păi nu l-a citit, mă, și ieri? Firicele, la tine aici pe stradă se citește indexul de 2 ori, pentru că nu ai asfalt, băiatule, și se împotmolește mașina. Bă, ăsta tot așa fotbalist trebuia să fie, mă, că el la toate orele de citire juca fotbal pe teren, mă. Exclus, n-avea cu ce să joace pentru că nenorocitul a furat mingea cu o zi înainte. Hai că eu plec, dar eu n-am chef de glume. Stai jos, mă. Stai, mă, jos. Ce cauți tu la mine acasă, cum sunt eu, mă? Ia zic cu indexul ăla, ai citit sau nu ai citit la mine? Da. Nu e. Bă, ce mor eu pe șmecheri ăștia proști, bă, ce mor eu pe ăștia care mă ia pe mine de prost. Bă, dacă ești șmecher, fii, mă, șmecher deștept, nu șmecher prost, bă, băiatule, băi. Ce e aici, mă? Dar nu-i, mă, treaba voastră. Bă, tu de ce dai, mă? De ce dai? Ca să surprind telespectatorul că poate se plictisește dacă dă numai firicel. Ia vezi, mă, ce aici, mă. Ia să vedem. Oh, ce frumusețe! Ia uite. Brânzoi? Brânzoi? Unde ești, mă? Domn primar, ce căutăm la Brânzoi? Hai, mă, răbdare. Să treci înseamnă să fii sincer și corect cum îți place ție. Uite, vezi? Ăsta e unul dintre dușmanii mei. E și prost de cap și prost de gură. Normal ar trebui să-l bag în seamă, știi? Că unde vine vorba de mine, ce face? Mă înjură. Deci merită să-l la palme direct. Dar cui ajută-mă să fii sincer și corect așa cum îți place ție? Bă, Robi, ascultă la mine, mă. Știi cum văd viața? Ca o căruță mare cu care eu mă plimb. Dacă să ajung unde vreau eu, am nevoie de proști, mă, care să tragă la ham. Ăsta e unul dintre ei. Înțeles? El crede că mă face praf pe mine dacă mă bârfește pe la spate. Eu an de an îl fur pe ăsta, mă, care are un teren lângă marginea pădurii și eu impozit dublu. Și eu impozit dublu și pe casă, pe tot ce are. Și tot ce o să fac el pe lumea asta, că sunt eu primar aici. Ai înțeles? Dacă apare o taxă nouă de plătit, ce fac? Lui eu pun în cârcă primul. Nu mai zic că la 2 luni vine să decarteze câte ceva la mine. Că vezi, Doamne, să fim prieteni. O găină, o brânză. Țuică, vin, te-ai prins? Mă cumpără. Și atenție, bonus, îi iar nevasta când vreau eu. Ia zi-mă, cine e pe primul loc? CFR Cluj, că termină prima? Nu, Robi. Dinamo, care e mai mult suporteri, chiar dacă e Liga 2. Te-ai prins? Hai, bă, Brânzoi, nu mai apare odată? Veneam. Hai, noroc. Băi, Brânzoi, să trăiești. Mare om, mare caracter. Uite, bă, ăsta e elvețian. Că avem și noi elvețienii noștri. Brânzoi pe ce îi pune mâna, merge ceas. Harnic, mare meșteșugar, bravo. Ia zi, mă, toate bune, nevasta sănătoasă? Mulțumesc de asemenea. Robi, pe Brânzoi să-l treci primul pe listă, da? Băi, ce dacă nu se încadrează? Eu îl vreau pe el. Bă, 2 dacă aveam ca în stat, nu 10. Ne luăm americanii, mă, ca să facem parte din Statele Unite. Bravo, Brânzoi. Așa te vreau, bravo. Ce listă, domn primar? Bă, care e treaba? Deci ăștia de la județ vor să facem o listă cu ăștia mai gospodari, dacă care a prins pandemia în ofstea, știi? Și acum, na, se descurcă mai greu. Căci că vrea să dea premiu o grămadă de bani. Cam câți? Păi de la 5.000 de lei la 7. Bine, acum în funcție de cât de tare te-a lovit pandemia, știi? Acum, sincer, te speri dacă te trec pe listă? Nu, Doamne, să trăiască domn primar. Și unde mă treci? Mai spre 5 sau mai spre 7? 7 fix, Brânzoi, 7 fix. Bine, acum să vedem dacă aia de la județ se țin de cuvânt, că știi cum sunt ea. Una zice, alta face. Bă, de-o fac datoria, îmi fac treaba. Că nu se știe niciodată, nu? Adică nu strică la mine
acolo 7.000 de lei, îți dai seama. Nu să strice, domn primar. Hai că ți-aduc o țuică. Bine, mă, dacă e plăcerea ta. Prostul ăsta de seară trimite pe nevastă asta ca pe scufița roșie la bunicuță cu coșul plin de bunătăți. Șpagă, ai înțeles? Că îți tot ce trebuie de 11 ori, mă, și el tot mai vrea. Ia zi, era mai bine să fii corect și sincer așa cum îți place ție, să-l bagă în măsa? Ce a fost asta, mă? A fost erou, este? Auzi, bă, Brânzoi! Lasă-mă că mi-aduci tu diseară! Thank you.